Dragii mei, bine ați venit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să pregătesc o pască tradițională cu brânză și cu aluat. Ingrediente pentru aluat sunt următoarele: făină, lapte, ouă, iaurt, zahăr, ulei, coajă de lămâie, puțină drojdie și esență de rom. Ingrediente pentru umplutura cu brânză sunt următoarele: ouă, brânză, griș, zahăr, esență de vanilie, coajă de portocală și stafide. Atât. Și acum, hai să ne apucăm de treabă. Mai întâi vom face umplutura pentru brânză și apoi vom face aluatul. Hai la treabă. Am adus un bol mai mare ca să încapă toate ingredientele pentru umplutură, așa că eu îmi iau telul. Cu ochiile astea de găină de ceară mai mari, am să le sparg direct în vasul în care facem umplutura. Voi pune un pic de sare peste gălbenușuri ca să le batem bine. Hai să adăugăm zahărul și amestecăm. Voi adăuga esența de vanilie și coaja de portocale. Am un miros aici. Hai să adăugăm și stafidele. Următorul este grișul, ca să se umfle și el un pic. Iar de acum voi scoate telul. Gata cu bătutul aici. Voi pune telul alături. Iar aici am adus palitica cu care să amestec, pentru că trebuie să adăugăm imediat brânza. Ia să vedem noi. Așa să nu fac o poză. Așa. Hai. Gata. Am scăpat ieftin. Ia uitați ce bine arată și ce galben totul aici. De aștept să mănânc. Are de toate ce are nevoie. Arome, stafide, esență și un miros de zile mari. Și gata. Vedeți ce repede am făcut-o? În câteva minutele. Laptele îl pun un pic la încălzit. Am venit cu laptele căldut. Așa că mai întâi de a bate ouăle, voi pune aici în laptele căldut, voi pune 2 lingurițe de zahăr și răsturna drojdia. Și voi adăuga 3 lingurițe de făină. Amestecăm bine până când se activează puțin drojdia. Noi vom bate ouăle cu zahărul. Peste ouă voi pune un strop de sare și acum le voi bate. Ia să punem noi și zahărul. Voi pune aici și coajă rasă de la lămâie. Iar acum voi pune în fir subțire uleiul și voi amesteca continuu. Drojdia noastră deja s-a umflat puțin și am să o pun peste. Voi amesteca și voi pune doar puțină făină la început, astfel încât să fie puțin mai gros. Putem adăuga și iaurtul. Punem și esența de rom, ca să aibă și aromă. Iar de acum în aluatul nostru punem făină până când ajungem la consistența unui aluat moale.
nu foarte tare, pe care să-l modelăm și să îl facem pentru pască. Voi scoate telul și voi amesteca de acum cu lingura. Hai să-i dăm bătăi, pentru că trebuie să ne iasă o treabă foarte bună și un aluat bun. Dacă doriți pască cu smântână, am și o rețetă foarte bună de pască crocantă cu smântână. Chiar blatul este foarte crocant și fain. Dacă doriți, puteți să încercați și rețeta aceea. Ori depinde și de tipul de făină, cât este de uscată. Uneori intră mai puțină, uneori mai multă. Voi amesteca cu mâna să văd și textura aluatului, dacă mai trebuie îngroșat cu făină sau dacă trebuie doar un pic de ulei. Și după cum pare, voi mai pune încă puțină făină. De fapt am pus toată făina. Din aluatul acesta și cu umplutura care o avem, va ieși o pască destul de măricică. Pentru că am avut brânză destul de multă, 1 kg și ceva de brânzică. Dar mie îmi place pasca să aibă mai multă brânzică decât aluat. Și aluatul meu este aproape gata. Ia uitați. Cam așa trebuie să fie, pentru că este un aluat cu iaurt. Nu are smântână, este cu iaurt și puțin ulei. Deci este moale, flexibil și acum îl vom lăsa un pic la crescut în vas. Am pus puțin ulei în tavă. Gata. Acum urmează blatul. Voi răsturna aluatul cu foșelul. Voi lăsa cam așa o bucățică și pe aceasta o vom întinde. După cum vedeți, este un aluat foarte fain, elastic. Ce am făcut? Acum îl vom pune în tavă și îl vom mai întinde acolo cât va fi nevoie. Hai, tavă cu el imediat. Cam asta a fost aranjarea aluatului. Trebuie să mă mișc repede pentru că el fiind așa elastic, imediat coboară în jos. Iar acum, tot ce avem de făcut este să răsturnăm frumusețea aceasta de umplutură. Hai! În tavă cu ea. Aluatul fiind așa elastic, ați văzut că eu îl întindeam, el se strângea înapoi. Cam atât. Rapid. Iar din acesta îl vom împărți în două. Vom face repede două cordonașe. Așa se joacă mânuțele noastre cu aluatul. Acum voi împleti aceste. Așa, frumușel. Mie îmi place să fac o împletitură ca la codicele de păr. Așa. Și în partea aceasta. Iar acum aceasta o iau și o pun peste pască, așa frumușel. Din bucata aceasta voi face același lucru. Două mai micuțe, ca să punem din două bucăți, să nu sară peste cea principală. Știți, nu are voie să treacă strada. Așa că, hai, să împletim așa frumușel, de pe jur. Un fir lung să-l punem roată împrejur.
Așa, hai. Și am terminat. Ia uitați. Ia uitați ce mare este tava și este aproape plină. Deci de acum știți ce avem de făcut. La 180 de grade sau 160 dacă nu sunteți prea siguri și nu vreți să aveți nicio grijă, doar că va sta puțin mai mult, eu o dau pe ventilație la 180, cel puțin până prinde un pic de crustă. Apoi puteți lăsa cuptorul la 160. Hai la cuptor cu ea, că abia o țin în mână, e foarte grea. Este gata, dar trebuie să mai așteptăm doar să se răcească, pentru că este foarte fierbinte, abia am scos-o din cuptor. Sper că vă place cum arată, a crescut foarte bine și pare foarte gustoasă. Dar proba va fi la tăiat felia pe secțiune să se vadă și în interior cum este. Până atunci eu îți doresc spor la gătit, sper să îți placă această rețetă, să o distribui și prietenilor tăi și să-mi spui și mie în comentariu părerea ta. Nu a durat mult prepararea, mai degrabă durează așteptarea la cuptor, dar trebuie să se coacă la foc domol până când este bine făcută și în interior. Și așa cum am zis, acum urmează să o las foarte bine la răcit. Deci o să vă arăt o poză cu secțiunea ca să vedeți și în interior cum este. Eu îți mulțumesc pentru vizionare. Te rog, nu uita, tu ești șeful în bucătăria ta. Pe curând!